Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint câteva imagini, doar câteva, le-am selectat destul de repejor și să vorbim despre așa zisul potop, sau cum se spune în engleză, The Mud Flood, despre care vorbește și Dacul Liber. Dacul Liber are dreptate cu foarte multe lucruri. Așa, prima poză. După cum observați, cam asta este limita până aici. Această clădire a fost îngropată în pământ. Cel puțin se și vede că aici mai este loc, adică este mult mai jos îngropată. Noi nu știm dacă este decât un nivel sau sunt două nivele. Dar se vede clar. Aceste clădiri sunt acum în renovare și de aceea arată așa. Știți că am făcut un clip mai vechi, acum 2 ani de zile, chiar 3, când am filmat din Liverpool și arătam direct live pe cameră clădiri de genul, iar mulți fiind sceptici au spus că pământul s-a tasat, că clădirile se mai lasă în timp. Dar noi știm foarte bine că sunt chiar și orașe întregi sub apă. Deci nu e vorba doar de câteva clădiri. Lucrul care este interesant este că așa ceva se întâmplă în toată lumea. Deci în toată lumea se găsesc aceste clădiri scufundate. Toate clădirile vechi au fost în general scufundate, iar mai apoi o mare parte din ele abandonate. Uitați aici, se și vede că nici nu are nicio intrare, nicio ușă. Aici e ceva. Clar se observă după mărimea de sus că nu doar aici e baza, e pur și simplu îngropată în pământ și abandonată. Avem castele abandonate, clădiri imense abandonate, iar în același timp oameni care dorm pe stradă. Uitați aici, probabil în această zonă s-a spart trotuarul sau a picat, pur și simplu, iar acum cineva îl renovează. Același lucru, poza făcută din alt unghi. Știi că sunt orașe subterane, sunt oameni care chiar au intrat în anumite zone și fac clipuri în orașe subterane și nu coboară doar un nivel. În funcție de... uitați aici, se vede clar 1, 2, 2 nivele, poate chiar și al treilea. Practic, această șosea este construită peste o clădire veche. Se vede clar în această imagine. Pur și simplu e pe acoperișul unei vechi clădiri ce după mașini pare a fi în America. Acestea sunt mașini americane, 100%. Acum, cei sceptici ce mai spun? Să nu spuneți Photoshop, pentru că lucrurile astea există, nu sunt photoshopate. Aici la fel. După ce a venit potopul, aluviunile care au îngropat pur și simplu clădirile, orașe întregi, omenirea a venit și ori le-a asăpat pe lângă, le-a destupat și renovat, ori pur și simplu lăsat îngropate, sau mulți le-au refăcut mai târziu. Dar aici se vede că a fost refăcut, pentru că aici s-a tras așa un fel de dungă cu niște bani, deci ca și cum ar veni o fereastră, dar mai apoi probabil au săpat să restaureze cu totul, pentru că aici se vede, de exemplu, e o ușă, deci se intra pe aici. Intrați pe
Facebook, pe Madflog, intrați pe YouTube, cercetați și veți vedea despre ce vorbesc. Mulți deja știu chestiile astea, dar probabil sunt și mulți oameni noi interesați și vor să afle și este bine să răspândim aceste informații care te lasă pur și simplu, te pun pe gândit, te lasă praf, să zic așa. Rămâi praf când realizezi că de fapt trăiești într-o minciună sau nu într-o minciună, dar nu ți se spune, nu se vorbește, istoria nu vorbește despre acest mare potop, nu vorbește despre Imperiul Tartar, nu vorbește despre vechea civilizație tartariană, despre tehnologiile folosite în acea civilizație, cum construiau ei anumite temple, orașe, statui și pur și simplu cum construiau, cum trăiau acești oameni. Uitați-vă și voi, e posibil chiar să fi stat într-o clădire de asta sau să fi intrat în asemenea clădiri, pentru că avem și noi în țară, nu sunt doar în Occident, sunt în toată lumea. Tot ce este, din ce înțeleg eu, de la 1900 în jos, construite. Oricum, nu știm nici datele exacte, pentru că între anii 1800 și 1900 au fost foarte, foarte multe clădiri, așa spun ei, că au luat foc orașe întregi și au fost dărâmate clădirile și reconstruite, dar nu știu, poate au fost arse intenționat, poate au fost bombardate intenționat în războaiele mondiale. Nu știm exact cum se treaba, știm doar că există orașe subterane. Există orașe chiar și găsite sub apele mărilor, oceanelor, sau sub pământ, pur și simplu. Orașe sau foste cetăți întregi, găsite de-a lungul timpului. Avem și noi în țară, dar nu știm mai nimic despre ele. Da? Uitați aici. Acestea fiind spuse, sunt curios dacă ți-a plăcut acest fel de clip. Eu voi mai face oricum, dar dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi și să dai un like la acest canal.